Bună ziua! Astăzi o să vă arăt în Minecraft pădure mare. Din vila mea. Ia că aici eu am o casă mare, aici e râul. Și vila mea. Bazin. În bazin. Mai departe. Și aici e un copac care e urdărâm. Amușa o să vă arăt casa. Care am construit-o în 4 zile. Pe un munte mare, ia ca pe acesta. Îl vedeți? Și interiorul lui e casa mea. Ia că aici eu am făcut. Și o să facem o excursie. Ia că aici eu am astupat să nu vină zombie. Ia că aici eu dintre este o să mănânc, o să fac casă. Aici e săbii. Și aici ce de folos. Aici ce mai important. Aici să nu mori așa de bine. Dar acolo o să faci niște știți. Deschide-le, arată-le. Iată-te. Dacă aici eu pot să fac ce vreau. Dintre este. Aici mergi mai departe. Să mergem mai departe. Aici este un pat. Niște poze. Eu odihnim. Da și mie așa. Aici Închisoare. închisoare. Și câțiva au dispărut. Dar o să-i pun înapoi. Și aici e ceva, dar o să vă arăt mai târziu. Aici este... Ia ca un schelet. E! De unde ai părut? Cred că este și un zombie. E cu un ton. E de afară, bă. Dă-i. Oho. De aici? De asta și nu. Împușcă-l, Romă, că nu a murit încă. Aceștia erau niște știreți care... Să arătăm excursia mai departe. Să vă arăt ferma. Aici sunt niște cai. Aici sunt cocoși. Și aici purceluși. Aici oaie. Și vin niște zombi, văd. S-aud. Apar. Acum o să punem să-i blocăm.
să vă arăt vira. Dacă aici e foarte bine să stai. Eu aici am pus ce de folos. Zdrăhată în dodi. Să vă arăt ultimul etaj. Aici. Gata. Debil ești. Că debil ești. Insula și nu arăți? O arăt. Cum e? Să vă arăt insula care eu am făcut-o cu mâinile mele. Dacă acolo este. Gata. Deci este două căsuțe. Una aici și alta undeva. Aici e locul meu. Aici n-am pus, cred că nimic. Nu înțelește și căcat e acolo. Bine tășei. Aici eu fac din dânse arme. Ce vrei? Gata. Pauză. La revedere! O să ne vedem altcândva. Bye bye. Și să sunați 0 6 9 6 0 2 4 5 1 5 1. Roman. Roman, o să ne vedem în alt episod. La revedere! Bye bye. Bye bye!